Salutare, eu sunt și bine. V-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Fiction. Mamă, cât de tare! Poate să fie și o să jucăm Adiță Sword. Îmi pare faptul că eu am filmat când jucam asta și mi s-au salvat, deci gândiți-mă. Am încercat să filmez de 3 ori Minecraft și nu mi se salva. What the fuck, frate? What the fuck? Nu vreau să intru fără texture pack pentru că pana mea. Nu mai mere bloc launcher. Am aici 2 de iron pentru că mi-am pierdut T-Rex-ul de iron și piatrul de lemn și lemn. Deci am făcut. Și pământ. Și de toate astăzi mereu iau. Aici n-am au la zic că e aia. Astăzi minăm. Pentru că, de fapt, nu am resurse. Doamne, voi n-ați văzut ce am acolo. Că vreau să spun. Astăzi minăm pentru că n-am resurse. Minăm pentru că n-am ce face. De asta minăm. Cât e proaspăt să fiu? Crezi că e fier acolo. Să mă arăt de mai găsești ceva căul pe aici. Căul, ceva nu mai găsești și pe aici. Vreau să mă recunosc. În prima zi de școală sau în orice zi în care vrei să-l protejezi. Și dacă un om ai nevoie la rândul tău de ceva care să te susțină, apelează la Provident pentru un împrumut simplu și rapid. Am găsit pe Să minăm în continuare, este foarte drăguț. Eu mă piși pe mama și pe... Ce? Fua, și m-a speriat că zic că e iron. Au, fucking lag. Piece of shit lag. Oare ce este? You piece of shit. Deci știți ce m-a speriat? Mă căcai pe mine, bă. Da. Wow. Tot cred că e iron acolo. Trebuie să mai nu texture pack. Nu ce l-a făcut ca să cări. Și mie va apărea un episod din Pokémon. Fuck you, split controller.
la mor tu că mai pus încă unul aici. Bă, cam aici și cu acest episod, sper că v-a plăcut, știu că a fost cam scurt, nu uitați să dați like și să vă abonați dacă n-ați făcut-o, eu vă sfătuiesc pentru că o să avem destule. Ok, baba.